Ce căcat este? Ilegal priză. Cargo. Au siguranță, mă. Ești împinge, o pasă. La oră, nu știu. Baterie. Memorie. 10 ore la frână, selecție costă. Nu cred că stațiile sunt stop. Toate au stații. Hai să mai vedem. Da. Și alelalte sudate.
Nu o brusca, că face multe gălăgi. Ceva? Siguranță, ceva. Oaie. What the fuck, în ce ne-am băgat? 2021 pe aici, ia uite. Ia uite.